Pitbull, yeah! Ce spui tu, domnule, aici? Nu crezi în virus? Da, hai, domnule, în spital atunci și îngrijește un bolnav. Nu, mersi, lăsați. Tu știi ce mai face bolnavul tău? Ce? Am 15 ani de studii, domnule, care să-mi susține declarațiile. Tu pe ce te bazezi? M-am uitat pe YouTube. Bună ziua! Hopa! Ce se întâmplă aici? Ce? Unul cu mască, unul fără? Vreți să-mi o dau jos? No! Atunci? Vreau să-și o pună unguru! No, mersi, eu nu port mască. De ce, mă rog frumos? Nu mă poate obliga nimeni. Te oblig eu! Ce? Eu i-am zis! Te oblig eu, ce n-ai înțeles? La mine în casă nu intri fără mască! Tu glumești? Da, ungure, mă cac pe mine de râs ce glume am, doamne feri! Ce? Sarcasm! Ce-i ăla? Păi știu eu pe unde ai umblat, mă, cu cine ai dat mâna, cu ce hover te-ai înhăitat! Hai, mască! Da, nu-i de ajuns ca ai tu! Ba, ungure, toți șoferii zic așa! De ce să mai pun centură că are ăla din sens opus? Ce? Să port numai eu ca fraierul că pe tine te doare la bișbocă, nu? Da, nenea, dar vreau să... Taci! Nu port, mă, nu m-am inhalez microbii cu masca aia. Da, mă, dar să tăi microbii. Nu mi-i dai și mie. Tu vorbești cu precipitații, mă. Cine știe ce dinozaur îți ies din gură? Păi de ce nu ți-ai o umbrelă? Sigur, să stau cu umbrela de fiecare dată când sună cineva la ușă. Plus că cu tine mi-ar trebui o umbrelă anti-căcat. Ce? Că numai căcat vorbești, mă, bleher! Da, nene, dar vreau să... Taci! Dar nu pot să port numai pe gură. S-o port sub nas? Da. Aia e ca și cum ai purta chiloții numai pe coi. Ieri am văzut pe cineva așa o purta, sub nas. Bravo, coptile! Nene, dar mă gâtile un pic! Ține-te! Până nu-și pune guvidul ăsta mască, nu vă las în casă! Dar pot să dau un pic jos, că... No! Dar nu pot să respir cu ea, mă. Vai, săracul Ciocoflender prețios! Nu poate el să respire! Bine că pot doctorii respira 8 ore pe zi! Eu tot nu înțeleg de ce trebuie să... Din același motiv din care umbli îmbrăcat, mă! Să nu spui curul cela bălos păstă tăt! Eu nu port mască pentru că-i dreptul meu! Îs liber să nu port! Da, dragă dospălăule! Dacă în libertatea ta mă poți îmbolnăvi pe mine, nu mai ești doar liber! Ești un liber prost! Eu nu știu ce zici. Oare cum să-ți explic să înțeleagă și creierul tău de găină? Ești liber să te arunci de pe intercontinental, nu? Dar dacă pici păstă o babă și o dezintegrezi, nu mai ești liber, mă, boule! Dar nu vreau să mă arunc. N-o vezi? Aici ai! Ce? Pot eu? Te rog, coptile, fă-l de mici! Deci, nepurtatul dumneavoastră de mască este o discuție ce nu ține de libertăți, ci simplu de încăpățânare! Bingo! Bravo, coptile! Mulțumesc! Dar acum pot să-mi dau un pic jos, că mă gâtile... Nu încă! Ține-te! Na, ai înțeles, ungure? Dai dreptul meu, mă, l-am câștigat la revoluție. Altul care a luptat la revoluție din fața televizorului cu mâna la șorlobancă. Da, păi așa și eu am luptat la revoluție. Da, tu la revoluție erai flagelat, mă. Ce eram? Înotai la tată-tău în linguriță. Ai luptat tu? Nu, dar am văzut pe YouTube. Degeaba încercați să mă convingeți, eu nu-i văd rostul. Da, și dacă te infectezi, renunți tu la patul tău din spital pentru altul care are nevoie? Nu renunț, Dic, să mă trateze. Am greșit și eu. Păi prostia, nu, greșeala ta îl costă pe altul care are nevoie, mă. Da, dar îs liber să greșesc, că-i dreptul meu. Păi dacă-ți spun eu acum că greșești, de ce nu previi greșeala? Că vreau să greșesc eu personal, să văd cum îi. Aha, deci tu ești prost pe banii statului. Păi dar noi fi prost pe banii mei. Nici așa prost nu îs. Nenea, mă gândi... Stai un pic, coptile, nu acum. Ungure, tu furi curent grav, mă băiete. Tu ești ca vecinul ăla care stă tătă ziua cu ușa deschisă că-i dreptul lui și să plânge că toată lumea îi vede în casă. Păi de ce nu închide ușa? Exact. No, ai văzut că nu ești chiar așa prost. Nu-s? Nu, numai te străduiești prea tare să fii. No, îmi stă bine? Foarte bine!
mâine? Mă, Ungure, eu spun sincer, bă, cu fața aia de împins vagoane, tu ar trebui să nu ieși din casă fără mască, bă, măcar din rațiuni estetice. Ce vrei să zici? Bă, eu am înțeles, tu de fapt vrei distanțare socială. Exact, mă! Să stau cât mai departe de tine. Bravo! No, păi dă-mi o invitație la nuntă și nu mă mai vezi o vreme. Copchile, ce faci? Ioi, nu iară! Copchile, stai! Copchile, nu!